După cum știți, oameni buni, campionii vin aici la noi în emisiune. Următorul invitat deține recordul mondial pentru juniori și recordul național pentru seniori cu un timp de 50,7 secunde. Este vorba de proba de not 100 de metri spate, așa că îl invit aici pe campionul nostru olimpic, Robert Clință, primul sportiv român calificat la Jocurile Olimpice de la Tokyo 2020 și, bineînțeles, și pe antrenorul lui Silviu Anastase. Așadar, să poftească campionii! Iulica, să știi că ai sunt campion la not, nu la K1. Am simțit că piesa asta e când intră luptătorii la K1. Felicitări, campionule! Mulțumim, mulțumim frumos! Perfect! Oameni buni, el este primul sportiv român calificat la Jocurile Olimpice de la Tokyo 2020, Robert Clință! Mulțumesc pentru invitație! Felicitări! Vă mulțumesc! Mulțumim. 50 de secunde, 50,72. Asta este un bazin scurt, proba de 100 de metri în bazin scurt. Asta s-a întâmplat recordul mondial în 2015, când eram încă junior. Da. De atunci și până acum mi-a fost bătut acest record, dar obiectivul mi-a fost atins. A fost atins, da, obiectivul, da, și în același timp ai fost acolo, ai dobândit un record mondial. Așa este, așa. Asta contează. Asta contează. La junior, exact cum ziceai tu mai devreme, da, în 2015. Ești cu antrenorul tău aici, cu Silviu. Silviu, în cât timp l-ai făcut campion olimpic? Deci eu practic l-am preluat anul trecut, da, Robert, îl cunosc de mult, de când a pășit pentru prima dată în bazin. De la început a arătat calități excepționale, iar de anul trecut am început colaborarea către obiectiv Tokyo 2020. Și iată, e Tokyo 2020. Este Tokyo 2020. Știi, am prins trenul deja. Suntem, ai prins trenul, gata. Am fost primii, practic, suntem în locomotivă acum, deschizător de drum. Mi se pare că e o veste extraordinară asta, nu? Cum ai primit-o? Desigur, păi practic ne așteptam la calificare, nu era un cine știe ce mare pas înainte, era doar o chestiune de timp, pentru că Tokyo nu va fi prima mea participare la Olimpiadă, am participat și la Rio și cu siguranță nu va fi nici ultima. Îmi place de tine că ești și foarte încrezător, ceea ce este important. Desigur, am fost finalist olimpic la Rio și deja cel mai mult timp al meu în proba de 100 metri spate, în proba la care mi-am îndeplinit baremul, era suficient de mult sub baremul de calificare, de aceea a fost doar o chestiune de timp până să îndeplinim acest barem. Contează cel mai mult ce se va întâmpla la Tokyo decât mai la calificare. Dar știi, da, ce e foarte interesant? Tu ai început cu karatele, tatăl tău fiind antrenor de karate. Așa este, nu am făcut de performanță, dar pentru că tatăl meu și mama mea, practic părinții mei așa s-au cunoscut, tatăl meu fiind antrenorul mamei mele la karate, a fost o oportunitate să învăț și eu acest sport. Chiar dacă nu de performanță, a fost o foarte bună oportunitate de a sta în formă și de a mă disciplina, pentru că karatele... Te disciplinează, da, nu? Da, foarte mult, foarte mult. Super, îmi dai seama, am trei karatiști în familie la voi, da, poști karatiști. Trei foști karatiști, da, da, e... Nu e ușor, îți dai seama, merge familia pe stradă, dacă se ia cineva de ei sau face vreo glumă, nu e bine. Nu e bine. Și nu mama bine. Știe să dea cu piciorul încă. Știe bine, nu? Știe bine, da. Oh, perfect. Silviu, felicitări încă o dată, pentru că la urma urmei și meritul antrenorului. Și vreau să te întreb, tu poți să-ți dai seama de un copil când se aruncă prima dată în bazin, dacă are șanse să ajungă campion, dacă are drumul ăsta către sportul, către not? Sunt anumite etape în care îți poți da seama, nu de prima dată. Sunt etapă inițială, etapă secundară, etapă finală, dar de obicei sportivii cu calitate se văd de la început. Și tu așa ești un campion. Am fost și eu un campion. De ce ești că ai fost? Am fost, nu de nivelul lui Robert, dar... Campionii rămân campioni indiferent, sigur, de sigur, cât timp trece, mie așa mi se pare. Și așa. Spui că n-ai fost de nivelul lui Robert pentru că el a ajuns mult mai departe, nu? Mult mai departe, alte calități. Cred că și alte vremuri, nu? Probabil erau și alte vremuri, altă metodologie, altă pedagogie. Altceva. Altceva. De câte ori, de cât stai la antrenament? O oră jumate, două ore pe un antrenament și asta se întâmplă și de două ori pe zi. Deci ajung la 4 ore pe zi. 4 ore în bazin? În bazin, practic 4 ore și în bazin și pregătire fizică pe uscat, care sunt combinate și forță. Adică trebuie forță să faci specifică... și forță, da? Specifică. Așa este, da. Sportul. Adică să-ți antrenezi spatele. Spatele, da, grupele specifice care sunt angrenate practic în procedeul care îl desfășor în apă, ca să am putere specifică, să fiu cât mai eficient. Câți ani acum? 22 de ani. O întrebare din partea colegilor noastre, dacă ai iubită? Am iubită, da. Perfect, s-a încheiat subiectul brusc. Și ea, tot înotătoare?
Nu, este de fapt vicepreședintele Federației de Gimnastică Ritmică, Alexandra Pisupescu. Da. Adică sportiv, tu la voi, toată sportivă, familia de sportiv. Da, sportivă, campioană, mare campioană și în gimnastică ritmică și împărtășesc toate tainele acestea gimnastice ritmice pe plan național. Asta înseamnă că la anul după Olimpiadă vă și căsătoriți. Asta am băgat-o de la mine așa. Nu? Există planuri, discuții, depinde de locul obținut la Olimpiadă. Rămâne de văzut, desigur, asta. Nu cred că e o chestie care trebuie planificată așa din scurt. Asta practic. E când se întâmplă. Așa când este. Te lovește, te lovește. Ciucă, așa este. La tine insistăm de 8 luni să te lovească ceva, dar nu se întâmplă nimic pe latura asta. Da, nu e nicio problemă. Nu ne dăm bătuți, da? Nu ne dăm bătuți. Uite, ești și tu cu antrenorul tău. Erai acolo, în roșu. Daniel Nicolăină, da, și Radu Ciucă. Sunt colegii mei și ei sportivi. Perfect. Nu pot să-ți doresc decât mult succes în 2020 la Tokyo, să ai multă baftă și te mai așteptăm cu mare drag, poate vii cu trofeul la emisiune. Doamne ajută să se întâmple, cu mare plăcere. Ești încrezător, eu cred că o să vii cu el. Desigur, adică mentalitatea noastră este la cel mai înalt nivel, pentru că nu ne este frică să ne batem cât se poate de sus și nu putem să nu mergem acolo fără să ne gândim la medalia de aur. Perfect. Și da, de aici vine și această doză de încredere. Și... Deci tu ești la not. Calificat la Jocurile Olimpice din 2020. Avem deja al doilea român calificat la Jocurile Olimpice din 2020. Este vorba de Laura Coman, da? De la TIR. Ea și a fost invitata noastră. Așa că, ce pot să vă zic? Decât să aveți mult succes și să îi vedem și pe următorii sportivi care se califică în 2020. Mulțumim. Felicitări, îți mulțumim mult de tot. Mulțumim. Te las să te duci la nou, da? Da.